Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal unde astăzi o să ne jucăm Gold Rush. Adică în Gold Rush o să scoatem metale, aur, bronz, silver, tot felul de diamante, chestii așa. Doar că aici e pe nivel, nu știu cum se pot spune, pe măsură ce avansezi. Spre exemplu, uitați detaliile joc. Aici, ăsta sunt eu și aurul, când o să-l colectez sau ce metale colectez, va trebui să fie vândute. Aici, când vindem, facem bani și cu acei bani va trebui să cumpărăm aceste obiecte. Bine, că pe timp o să mai avansăm. Așa. Aici avem insulele, uitați, avem insulă, Vestul Sălbatic, Carnaval, Wasteland, Egipt, Islanda și planeta asta sau ce e ea. Bun. După care aici avem lopată, sapă sau așa, aici avem detector de metale și sită. Și pe toate astea, dacă o să fac bani, va trebui să le actualizez. Ca să fie din ce în ce mai bun. Uitați că sapa deja am actualizat-o. Bun. Aici avem la magazin, uitați, da, chiar am putea să vă arăt, avem mașină de spălat, adică care să spele aurul, tot așa apă, avem detectorul, sită, lopată și o să mai avem câteva obiecte, o să le vedeți. Pe măsură ce jucați, o să faceți din ce în ce mai mulți bani și, na, tot felul de chestii de astea. Ca să vă faceți uneltele mai bune și okay, hai să trecem mai departe. Avem acest detector de metal, uitați. Aici să iau, o să am detectat aici. Și acum uitați cum o să săpăm. Am găsit o cheie, dar asta nu-i totul. Acolo dacă o să facem 3 chei, va trebui, nu știu să zic, uitați, ați văzut piatra ce așa am scos, uitați, asta e mașina aia de spălat sau așa. Turnăm apă ca să ștergem de praf. Cu această găleată va fi turnată pe această sită. Găleata din păcate nu putem upgrada sau ceva. Ei, și acum noi va trebui să dăm pietrele, dar trebuie să avem grijă să nu dăm și din aur. Hop, hai că era să dau eu aur dacă e. Stați. Gata. Și o să luăm chestia aceasta care nu știu ce e. În primul rând nici nu știu dacă există în realitate. Cred că e magnet, nu știu ce e, în fine. Și uitați, acum ne arată câte grame de aur am strâns. Am strâns 21 de grame. Și aici ne arată cât putem maxim. Eu o să vând, nu atâta, nu vreau cu reclamă. Și da, uitați, am făcut 1266. Și aici, vedeți, uitați, piatră nouă și acolo instrument nou, uitați, cupru. Am deblocat cupru. Nu. Uitați, și acum noi vom trebui să actualizăm. Dăm pe sită. Uitați, am făcut așa cu yin și yang. Actualizăm. Și da, am actualizat toate 3. Și acum din nou avem un nou detector de metale. Ăla e un os. Gata. Și gata, hai să săpăm. Ia uitați. Uitați sita că e schimbată. Mamă câte pietre. Hai pietre. Stați puțin. Gata. Luăm aur. Și luăm cupru. Și ia uitați cât am făcut. Am strâns 22 de grame. Și uitați, acolo vă arată piață miner. Dacă e cu plus sau nu. Am vândut. Și uitați, o să la un moment dat o să deblocăm un instrument nou.
Iar trebuie să actualizez. Să actualizez asta, după care... nu mai pot actualiza nimic. Nou detector de metale. Aici. Și da, hai să săpăm. Am mai găsit o cheie, am două chei găsite. Bun. Voi spăla. Și dacă o să observați, nu tot timpul trebuie să spălăm. Adică vă arată acolo sus. Oh my god, câte am aici. Să vedeți mai încolo când o să fie mai multe metale, să vedeți cât de nasul o să fie la sită. Pe bune. Hai că am scăpat un bucățică de cupru. Stai. Hop. Mă dă, nu mă dă. Bun. Mama mia, cât aur am. Mamă, aici am peste 20 de grame, mai mult ca sigur. Și cupru, cred. Vedem imediat cât am strâns. Ia uitați, ia uitați la oricât am strâns. Ce mă? 11 grame. Ia, am deblocat un instrument nou. Și e un picamăr. Bun. Acum, dacă noi să dăm la, uitați, spărgător de roci. Ei, și ca să deblochezi pe următorul, va trebui să strâng bani. Deci să dau 2000. Nu mai este ca aici să le upgradez și chestii. Să le actualizez. Apăsăm pe sită. Și, încă gata. Ia. Și acum noi vom sparge pietrele astea ca să putem căuta cu detectorul de metale prin pământ. Ia uitați. Și ia uitați, acum căutăm. Am găsit. Ia uitați, am găsit și a treia cheie. Bun, acum o să fie turnat la sită și o să avem, cred că dacă nu mă înșel, cred că o să avem un... A scăpat aur. Bun. Gold, hai. Gata, ia. $130. Și tot așa, ia, uitați, ia, o piatră nouă, ia. Care e aceea? Argintul. Ia uitați, avem aici, dar chiar am uitat să vă arăt la un moment dat dacă o să upgradez sita. Da. Ia chiar, avem acum nivel bonus, să vedeți cât de mișto e asta. Ia fiți atenți. Aici avem 2 X-uri, le arată din start. Bine, avem câteva secunde. Luăm comoară și aici la un moment dat o să calculeze câte monezi am reușit noi să facem. Și dacă vedeți în stânga sus în colț o să vă arate câte dictete sau și ia. Ia fiți atenți. Gata. Ia. Să vedeți și acolo să pună monede la cântarea. Și am strâns. Și uitați, pot să vând de 3 ori. Și ia uitați, m-am uitat la o reclamă, am profitat de ocazie așa și ia uitați. Avem 9281, da? Iar noi acum o să ne arate cu semnul exclamării. Dacă mă duc aici,
O să pot să-mi cumpăr, uite, o să-mi cumpăr o dronă, na, să zic. Dacă mă duc aici, o să va trebui să-mi cumpăr încă o. Na, am deblocat următoarea insulă. Adică următoarea așa. Aici va trebui să cumpăr încă un pic camera așa mai nou. Și să upgradez pe aici. Ia uitați, avem acum cu un model de ala de armată. După cum observați. Și acum o să dăm pe joacă. Ia uitați. Și acum suntem în zona aia nouă. Și hai să trecem la treabă să săpăm. Unde era, mă? Ah. Iar va trebui să le spălăm pe aici. Bun. Ia uitați, avem un sit cu un model de ala de armată, de camuflaj. Gata. Luăm aur și argint. Și o să ajung... am uitat să iau astea 3 bucăți. Și nu mai am voie să le iau acum, nu o să mai pot să le iau. N-am fost atins, am uitat alea 3 bucăți mici. Și nu uitați, dacă mai urmăriți acum episodul, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe butonul de subscribe. Și să dați follow la ProGamer761. Linkul Instagramului să-l aveți în descriere. La profilul meu de Instagram. Și hai să trecem. Ăla să fie smarald cu verde, cred. Cumpăr o casă nouă. Dar n-am bani de casă nouă. Da. Eu dau pe joc. Ia. Trebuie să sparg. Cu picamărul ăsta nou. Vă mulțumesc, vă mulțumesc pentru cele 122 vizualizări la acel videoclip, de Among Us și pentru cele 13 sau 12 like-uri, nu mai știu cât s-au strâns. Deci am scos primul episod de Among Us și am reușit să strâng foarte multe vizite și subscriberi, am strâns și like-uri multe. Uitați, am găsit din nou ok. Uitați, eu sunt la nivelul 7 acum. Ia uitați, acum avem de toate, adică avem toate și cupru și... Gold, să fiu atent. Uitați cât aur am. Cupru. Ia, și acum argintul. Și nu uitați să scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade cu acest joc și nu uitați să apăsați și butonul de like. Uitați cât am vândut, ia. Instrument nou și piatră nouă, ia. Ce avem de cumpărat? O să luăm o altă masă, mașină de spălat din asta. Dăm din nou pe joacă, din nou trebuie să căutăm. Gata. Și hai să săpăm.
Bun, hai acum să luăm aur. Și eu v-aș ruga o chestie să-mi scrieți în comentarii. Dacă ați vrea într-o zi să fac un episod care reacționez, nu știu, să fac gen challenge-uri de alea, gen, dacă ați vrea un episod să reacționez gen la momente satisfăcătoare, momente, nu știu, amuzante, să fac challenge-uri de astea, încearcă să nu spui wow, încearcă să nu râzi. Dar chiar aș vrea într-o zi să fac un episod, dar vreau să-mi scrieți în comentarii dacă ați vrea să fac un episod. Și atunci o să-mi arăt și fața, gen o să filmez cu facecam, că da, trebuie să-mi vedeți. Bun, dăm o actualizare. Dăm pe joacă, na. Uitați să avem un picamăr mai bun. Gen să reacționăm, nu știu, la anumite melodii, la anumite chestii, vloguri, chestii. Vreau să-mi scrieți în comentarii. Și dacă... Și poate o să reacționez cu cineva. Adică gen să fac o colaborare cu cineva și să reacționez împreună cu el. Ca să-i văd și părerea acelei persoane. Ia. Uitați. Doar cupru și aur avem. Bine, că mai încolo o să avem pietre mai metalii de astea prețioase mult mai multe. Nu vă gândiți că sunt puține, că sunt foarte multe. Și da, după cum vedeți, am avansat la o insulă și după cum vedeți, fac bani din 5 mai mult, adică acum am 2000 și ceva. Uitați, ia. Am strâns 40 de grame de cupru și 15 grame aur. Bun, am vândut, uitați, acum dă 1229 am vândut, ia. O piatră nouă și un instrument nou. Ba nu, doar piatră nouă, smarald. Ce v-am zis că e smarald, că e verde. Da, ce să-mi iau? Oi. Upgradez. Bun. Eu ce să mai strâng și eu în cochiță, să mai fac și eu un nivel. Bă, da, unde? A, aici. Gata, ia uitați. Ia, am găsit, ia uitați, o să mai fac încă un nivel bonus, o să fac mai multe. Și voi upgrada. Gata. Punem în sita asta cu skin de camuflaj din armată. Iată ce-ți, bun. Mamă, dar ce mic e smaraldul. Ce mici e pietricele astea de smarald. Ia uitați. Adică emerald, cum ar veni în Minecraft. Gata. Iar vedem. Am strâns, fiți atenți. 42 de grame și 8 grame aur și așa, ia uitați, 1416. Facem nivel, ia uitați, ce instrument nou, ia. Ia, e tăietor de iarbă, ce v-am zis. Că tot o să mai fie. Da, tăietor de iarbă și am îngurat din start. Pe toate alea am câte nivel bonus. Problema nu prea e, că oricum o să fac din nou banii aia la nivelul bonus, că o să mă uit la reclamă. Ia uitați-a. 3x-uri. Ia uitați, gata. Ia. Bun.
Iar eu o să mă uit la o... Și gata, m-am uitat la reclamă și ia, acum avem 13.000 și ceva. Bun. Cum să începem, cu ce să începem? O să mă duc la mine acasă să mai upgradez și eu. Spre exemplu, să-mi iau o cabană din lemn, scooter. Așa, o să mă duc să-mi iau altă insulă. Ia uitați, adică nu altă insulă, o altă zonă. Mă duc la magazin aici, am ceva de cumpărat, nu? O să mai upgradez, cred că barca cu vâsle. Și uitați, o să ajungem, o să avansăm la iaht, mașină veche, casă drăguță, balon cu aer cald. Și ce ne dă stele și chestii. Și, bun, cam atât. Asta să mai dau actualizare. No. Și, bun, cam atât și cu acest episod. Am fost ProGamer76 și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!